Salutare, dragi prieteni! Astăzi discutăm despre carențele cu care se confruntă Uniunea Europeană în încleștarea socială, ideologică, politică, militară cu Rusia. Mi-am făcut un studiu, mi-am făcut un research și am ajuns la următoarele concluzii. Cel mai grav lucru cu care ne confruntăm în acest moment, în toate societățile europene, în toate națiunile din cadrul Uniunii Europene, este faptul că suntem scindați, suntem divizați. Știm foarte bine, luând cazul României, de exemplu, România este o societate foarte scindată în momentul de față, undeva la 50% sunt așa ziști suveraniști, iar 50% sunt oameni de cealaltă parte mai echilibrați, pro-europeni, dar revoltați de tot ceea ce se întâmplă în țară, pentru că, așa cum vedem, așa zisele reforme care au fost propuse de către guvernul Bolojan nu au fost duse la îndeplinire, au fost doar măriri de taxe și impozite, iar acești 50% pot foarte ușor să treacă procente din acești 50% în urma revoltei care urmează, probabil dacă nu se întâmplă această reformă, să treacă în tabăra suveranistă și astfel nu o să ne mai trebuiască nici măcar o armată rusească care să vină să ne ocupe, o să ne aducem singuri la putere oamenii în pantaloni roșii. Bineînțeles, poate o să eliberăm de la pușcărie și clanurile interlope, în frunte cu Potra, da? Care în momentul de față este arestat. Această divizare a fiecărei națiuni din Uniunea Europeană, în care, așa cum vă spuneam, o parte o anulează pe cealaltă. Degeaba avem o națiune de 20 de milioane de locuitori dacă jumătate din ea este cu apucături din astea pro-ruse, cu apucături anti-europene. De asemenea, este foarte probabil ca la viitoarele alegeri partidele pro-ruse să ajungă la putere și atunci Rusia va avea instalat guvernul marionetă pe care îl dorește, fără a trage măcar un foc de armă. A doua carență cu care se confruntă Uniunea Europeană este faptul că nu există în interiorul Uniunii Europene, adică fiecare stat nu este cumva aliniat împotriva acestei expansiuni rusești și știm foarte bine că Ungaria, Slovacia și mai curând Cehia sunt țări care vor să împingă Ucraina la o pace, în orice condiții, mai bine zis, la o capitulare. Guvernul de la Budapesta nici nu se sfiește, nici nu se ferește să spună în momentul de față că Ucraina ar trebui să fie o zonă gri între Europa, între Uniunea Europeană și Rusia, fără a fi primită în Uniunea Europeană și în NATO. Lucru care este, după părerea mea, incorect și destul de grav, având în vedere că, de aproape 4 ani, Ucraina se comportă ca un stat NATO care apără celelalte țări NATO. Deci, această lipsă a coeziunii în cadrul Uniunii Europene pe această temă foarte sensibilă, pe tema expansiunii rusești, și fragmentarea politică, lipsa unei strategii comune și, bineînțeles, așa cum vă spuneam, aceste state care sunt pro-ruse din cadrul Uniunii Europene, care au o divergențe de opinie, și aceste fricțiuni dintre statele membre reduc, bineînțeles, eficiența răspunsurilor comune la provocările geopolitice generate de Rusia. Lipsa unei strategii unitare și a unei poziții ferme poate fi exploatată de către Kremlin pentru a diviza Uniunea Europeană și a diminua impactul sancțiunilor sau al altor măsuri de contracarare. Da?
O altă chestie gravă, a treia chestie gravă, este lipsa propriilor resurse energetice și dependența excesivă de energia rusească. Aici putem spune foarte simplu, pentru că știm foarte bine, Uniunea Europeană are o populație de 3 ori mai mare, aproximativ 3 ori mai mare decât Rusia, și resursele sunt undeva de 6-7 ori mai mici. Din alte surse spun că resursele Rusiei sunt chiar de 10 ori mai mari decât cele ale Uniunii Europene. Acest lucru creează o penurie de resurse în cadrul statelor Uniunii Europene și un avantaj în mâna Rusiei. De ce să nu spunem adevărul? Pentru că așa este. Și acum, dacă ne referim la petrol și la gaze, această dependență de petrol și gazul rusesc limitează autonomia decizională a blocului comunitar și îl face vulnerabil la eventuale întreruperi sau presiuni din partea Moscovei, afectând stabilitatea economică și securitatea energetică. În plus, așa cum vă spuneam, state precum Ungaria, Slovacia sau Cehia, din cadrul Uniunii Europene, care în numele gazului și petrolului rusesc mai ieftin, subminează deciziile și sancțiunile împotriva Rusiei. Încă Cehia nu a ajuns la acest stadiu de a submina deciziile în cadrul Uniunii, dar nu am nicio emoție și niciun dubiu că o va face odată cu instalarea noului președinte prorus. Vulnerabilitatea a patra carență este vulnerabilitatea infrastructurii critice, care, precum celelalte rețele de comunicații, de transport și energie, poate fi ținta unor atacuri cibernetice sau fizice din partea Rusiei. Aceasta poate compromite funcționarea normală a sistemelor esențiale pentru siguranța și stabilitatea Uniunii, sporind riscul unor crize majore. Și 5, cu care ne-am confruntat noi cel mai tare, risc de propagandă și de influență prorusă în cadrul fiecărui stat al Uniunii Europene, dar și așa mai global în cadrul întregii Uniuni Europene. Rusia utilizează instrumente de influență precum dezinformarea și propaganda. Știm studiul de caz foarte bine în România de anul trecut. S-a împlinit recent un an de când a fost primul tur și parcă pe 28 s-a împlinit anul de când au fost anulate aceste alegeri. Da? Deci, din ce cauză au fost anulate? Pentru că serviciile secrete românești n-au reușit să combată dezinformarea. Se lăudau cei din Cyber Int, care este un departament de câteva sute de ofițeri în cadrul SRI, deci un departament din cadrul SRI, Cyber Int-ul condus de Anton Rog. Chiar șeful acestui Cyber Int, Anton Rog, se lăuda în urmă cu vreo 2 ani că SRI-ul poate să scoată din priză conturi false, că poate să închidă conturi, că poate chiar să suspende activitatea unor platforme precum TikTok în România și n-au făcut-o. Deci, această combatere dezinformării, din păcate, așa cum s-a întâmplat, sau mai bine zis, nu s-a întâmplat în România, poate să ducă la demolarea, la subminarea instituțiilor europene și pot alimenta, bineînțeles, tensiuni interne, tensiuni politice, facilitând astfel extinderea influenței rusești în regiune. Și al șaselea punct, a șasea carență, este una foarte importantă. Mi se pare că recent un general francez rezuma foarte, foarte bine această lipsă, această
indispoziție, să o numim așa, ca să nu spunem lipsă, această indispoziție a cetățenilor din cadrul Uniunii Europene de a se sacrifica pentru a se apăra de această invazie rusească. El spunea că cetățenii, adică părinții, nu-și trimit copiii la moarte precum o fac rușii. Nu sunt dispuși. Părinții din Uniunea Europeană nu sunt dispuși să-și trimită copiii la moarte, așa cum sunt dispuși rușii. Și, pe bună dreptate, nu sunt dispuși să-și trimită la moarte, pentru că sunt alte metode prin care se poate contracara acest lucru, pentru că războiul a ajuns în acest moment demonstrat la un nou stadiu, la stadiul tehnologic, cu drone și cu roboți, deci un stadiu al robotizării și al tehnologizării, așa cum acum câțiva zeci de ani vedeam doar în filmele science fiction americane de până anii 90, nu? Da, astea sunt carențele, cele 6 carențe cu care rușii pot să speculeze în continuare și să frăgezească, ca să spun așa, Uniunea Europeană, dar nu trebuie să uităm că, dincolo de aceste 6 carențe, rușii în momentul de față au mult mai multe și o să vă las link în comentarii să vedeți despre ce carențe vorbesc și mai ales aici nu este vorba doar de cei peste 1,2 milioane de ruși morți și răniți în acești 4 ani a invaziei, ci mai ales de faptul că sunt o grămadă de companii rusești, între care, dau un exemplu, compania de transporturi, cum ar fi la noi CFR-ul, care are o datorie istorică de peste 50 de miliarde de euro. Ați auzit bine, peste 50 de miliarde de euro. O datorie care și cer un fel de bailout din partea Kremlinului să vină să-i salveze, pentru că nu mai au nici bani de salarii pentru angajați. Deci v-am dat un exemplu, acest lucru se multiplică în toate domeniile de activitate rusești și având în vedere și noul război ucrainean împotriva petrolierelor rusești, ați văzut ieri 2 petroliere rusești care au fost lovite în Marea Neagră cu drone ucrainene și, bineînțeles, asupra rafinăriilor de petrol rusești, care a redus cu 35% exporturile rusești în ultima lună. Deci, rușii pot suferi carențe economice și de acolo zic eu că o să li se tragă falimentul economic, doar că noi nu trebuie să ne culcăm pe ureche, ci trebuie să fim conștienți de lipsurile noastre, cele 6 lipsuri pe care vi le-am prezentat. Dacă mai găsiți și altele și știți și altele, nu ezitați să scrieți în comentarii care este părerea voastră despre carențele românești, despre carențele din cadrul Uniunii Europene în acest război socio-economico-militar cu Rusia.
Dacă ați urmărit până la final acest material, vă mulțumesc mult. Nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume.